Deci, așa arată plantație de paulonia bătută de piatră pe data de 1 iulie 2021 la ora 8 seara. Piatră deasă cât și mare cât nuca. Vedeți cum a bătut din partea asta. A afectat și frunzele și trunchiul, a rupt vârful. La cei de anul trecut le-a afectat puțin trunchiul, nu foarte profund. Vârful ce a crescut anul ăsta este rupt. Anii trecuți am avut probleme cu iepurii, cu mistreții, i-am împrejmuit și acum am avut piatră. Se vede că toți sunt distruși. Uitați aici gaura, se vede. Este foarte mare, în trunchi. Nu știu dacă își mai revin. Asta de aici a fost rupt cu totul, l-am aruncat aici. Asta tot așa. Asta nu are vârful rupt, doar frunzele, dar are trunchiul găurit și nu cred că se mai închid aceste răni. Ăștia sunt mai bătrâni. Aici se vede unde au fost. Asta e de păr mistreț înainte să pun plasa. Îi freacă cu colții, după care se freacă cu blana. Aici lângă plantație e o baltă, se duc și fac baie și apoi vin să se scarpine de pomi. Nu există alți pomi pe tot câmpul ăsta și pentru că nu îi scarpină suficient, își fac niște crestături cu colți. Ăștia câțiva care au rămas în picioare s-au putut vindeca, au fost aceste scrijelituri au fost mai superficiale. În rest, uitați aici cioatele de la cei mai bătrâni pe care a trebuit să-i tai, întrucât s-au uscat, unde au fost roși unde au fost tăiați de mistreți. Ăsta la fel, cu vârful rupt. Se poate vedea, toată plantația este distrusă. Nu știu dacă își mai poate reveni. Urmează să mai fac un videoclip luna viitoare. Mai este luna iulie, august, poate și puțin în septembrie de vegetație. Vă țin la curent cu ce se mai întâmplă. Să vedem dacă își revin. Cei care au vârful rupt, probabil le va crește un lăstar care se va duce în sus și va înlocui vârful rupt. Facem așa un tur ca să vedeți. Aici este 1 hectar de paulonia.